Salutare tuturor! Bun venit pe canalul nostru! Seria Emanet continuă cu toate entuziasmul său. Să vedem care va fi acest episod. Va eșua Canal în planurile sale? Cum se va schimba viața fiecăruia? Va putea Yaman să vadă adevărata fața lui Canal? Aici voi răspunde la toate întrebările voastre, băieți. Jocul lui Canal i-a explodat în mână. Singura cale Ali. Emoția este la apogeu în seria Emanet. Canan a vrut să se declare erou cu planul ei. Dar când doctorul a spus că nu este potrivit pentru un transplant de organe, toate planurile au fost date peste cap. Canan este acum conștient de costul greșelii sale. Seher și Yaman sunt neputincioși. Deci, ce ne așteaptă în următorul episod? Singura soluție este Ali. Situația din serie a progresat exact așa cum am prezis în rezumatele noastre anterioare. Planul lui Canan nu a funcționat. Yaman și Seher sunt acum complet neputincioși. Această situație lipsită de apărare l-a afectat și pe Yusuf. Aflând că unchiul său va muri, Yusuf a fugit din conac. Lucrurile au început să se complice din ce în ce mai mult. Pe măsură ce Yaman ia măsuri pentru a-l căuta pe Yusuf, el continuă să-și riște sănătatea. Yaman se va urca în mașină și îl va suna pe Yusuf când nu ar fi trebuit să se odihnească și să se miște. Acest lucru va reduce timpul rămas pentru Yaman și Seher. Pe scurt, Seher trebuie să găsească un donator cât mai curând posibil. Îl va găsi Seher pe Ali. Deci Seher caută rudele lui Yaman cu toată puterea lui, nu este o sarcină ușoară. Scăderea treptată a timpului va transforma situația într-o fundătură. Când toată speranța dispare, când Seher și Yaman ajung la punctul de a renunța, lucrurile se vor schimba. În acel moment, soarta îl va aduce cumva pe Ali la Yaman. Această legătură de fraternitate, care va apărea ani mai târziu, va salva o viață și va deschide o nouă pagină în viețile lui Ali și Yaman. Următoarele episoade vor fi destul de triste, dar și pline de speranță. Canan, pe de altă parte, va plăti pentru toate acțiunile sale una câte una. Prima scânteie care îl va duce la frânghe va fi complicele lui, Zuhal. Seher alege să lupte pentru Yaman. Pentru că Seher îl iubește pe Yaman mai mult decât viața lui. De aceea vom vedea împreună poziția puternică a lui Seher. Yaman este, de asemenea, foarte fericit să vadă că Seher încearcă. Dar nu același lucru se poate spune despre Canan. Pentru că Canan vrea ca Seher și Yaman să plece. Când Canan atinge acest obiectiv, el crede că își poate atinge bogăția din Crimea. Din acest motiv, Canan vrea să-i doneze un ficat lui Yaman. Dar medicul lui Yaman spune că Canan are cancer. Canan uită această minciună și eșuează în planul său. Să nu uităm de această posibilitate. Totul se schimbă dacă Canan îi spune lui Seher că nu este bolnavă. Pentru că Seher își dă seama că Yaman își va reveni și îi dă o șansă lui Canan. Dacă Seher îi oferă lui Canan această șansă, ea va ajunge singură. Canan nu se oprește până când Seher nu termină. Dar există totuși speranță. Pentru că Ali poate fi și donator pentru Yaman. Seher îi spune mătușii sultanului despre situația lui Yaman. Sultan încă vrea ca Ali să fie donator. Cu acceptarea lui Ali, se găsește o persoană care va fi donatorul lui Yaman. Datorită lui Ali, Yaman își recăpătă sănătatea anterioară. Chiar și cu ajutorul lui Ali, Seher și Yaman nu se despart. Dar secretul că Ali și Yaman sunt frați nu este dezvăluit decât mult mai târziu. Pentru că dacă faptele vor ieși la iveală brusc, nu va fi niciun subiect de tratat în serial. Prin urmare, este posibil ca faptele să rămână ascunse pentru o lungă perioadă de timp. De asemenea, încep zile mai fericite pentru Yaman și Seher. Recuperarea lui Yaman îi dă lui Seher o nouă speranță. După aceea, Seher și Yaman își dau seama de valoarea celuilalt. Canan și Zuhal văd această fericire și devin foarte geloși. Pentru că Canan crede că și-a pierdut averea. Când Zuhal vede că l-a pierdut pe Yaman, devine o persoană rea. După aceea, Zuhal vrea să-l facă rău lui Seher pentru a-și atinge obiectivele. Dacă Seher nu este atentă, ea poate fi deteriorată. În ciuda tuturor, Yaman descoperă și adevărata fața lui Canan. Astfel, adevărata fața Cananului este revelată.
Apoi Aman îl cheamă pe Canan să dea socoteală. Deși Canan minte, Aman nu-l crede. Semra interferează și cu dragostea lui Ali și Duygu. Dar după aceea, sultanul se mai implică. Pentru că sultan încă nu suportă durerea amoroasă a lui Ali și Duygu. De aceea sultanul încă se străduiește pentru amândoi. Semra acceptă și dragostea lui Ali și a lui Duygu. Drept urmare, Ali și Duygu devin iubiți. Deci, dacă Canan va reuși în răutatea lui, voi aștepta comentariile lui mai jos. Să vedem ce părere ai despre asta. Nu rata următorul episod. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să dați like videoclipului nostru și să activați clopoțelul de notificare pentru a nu rata noutățile despre seria de securitate. Pa!